că la rugby deja am cam pierdut bătălia cu echipa din Georgia. Probleme mari, o intercepție și incredibilă greșeală în defensivă. Este reușită lui Adi Popa. Incredibilă gafă în apărarea georgiană și deschide scorul foarte repede în chiar minutul 2 al confruntării. Adi Popa la primul gol pentru echipa reprezentativă. Adi Popa, cel care a impresionat în ultimele sezoane la Steaua, totul pleacă după acel paravan făcut de Florin Andone. Este o mare greșeală făcută de Dvali, numărul 21 al georgienilor, Lasha Dvali, un jucător în Polonia la Slask Wroclaw, fără mare experiență la nivelul primei reprezentative. S-a deschis scorul foarte repede, România începe când nu se poate mai bine. Selecționerul Angel Iordănescu ar fi cerut ca... Este seara cadourilor pentru tricolor! Este seara cadourilor pentru echipa națională! Ali Sulashvili, capitanul joacă de viață în propria parte. Ali Sulashvili, jucătorul lui Dinamo Tbilisi, se înscrie pentru reprezentativa României la nici 60 de secunde. După ce Adi Popa deschisese scorul, Tancu pentru Ras, o pătrundere a capitanului nostru de astăzi, o lipsă de comunicare între apărătorii georgieni și este 2-0, cred că este îndrăzit în bun. Un gol în care în mare măsură un merit important sunare și Pintilice care s-a luptat pentru ca România să rămână în posesie după, hai să spunem, inițial o repunere nu foarte precisă a lui Stăpunar. Și până la urmă, pe această reluare se vede că pasta de gol vine tot de la un adversar. Începutul e aproape identic cu cel al primei reprize. Nicușor Stanciu scrie din nou pentru România. Un jucător foarte, foarte productiv. Gol cu Lituania, gol cu Ucraina. Țiscaridze, o centrare și este gol! Gol pentru georgieni. Minutul 68, Meclițe este cel care reduce din diferență. Și ceea ce nu a reușit România timp de 68 de minute și a mers de un gol dintr-o acțiune construită 100% de elevii lui Angel Iordănescu, izbutesc adversarii noștri. Boții pierdut pe drum în duelul cu puternicul Levan Meclițe, care deviază imparabil în scuda plonjonului lui Ciprian Sătărușan. Da, Moții pierdut pe drum. Pierde startul la ceea ce intra. Să dăm lovitura decisivă în această partidă. Un gest mai mult decât cavaleresc al lui Chipciu, care putea să-și asume chiar și el responsabilitatea marcării acestui gol. A preferat însă o pasă pentru Torse, care a împins mingea ușor în poarta goală. Cel mai ușor gol reușit de Gabi Torje în tricoul primei reprezentative, exact la meciul 50, cum spuneam, și la el e acea problemă a meciului cu Belgia, care a fost anulat din palmares de către FIFA. România termină așa cum trebuie această întâlnire cu Georgia. Darul care din păcate s-au pierdut mult prea repede, un șut deviat și este gol! Marcat de Cheșeru. Din nou un gol cu șansă pentru ai noștri. 5-1, dar sper să nu părem totuși super optimiști și să încercăm să nu ne bătăm cu apă rece. Toate cele 5 goluri marcate de tricolor au venit în urma unor faze în care am avut o doză de șansă, inclusiv la faza golului 4 al lui Torje. Ami Sulashvili își trimite de 2 ori în proprie poartă în această seară.
Marele nostru noroc este că și Ucraina a preluat din nou conducerea în amicalul cu Albania. Este 2-1 pentru ucraineni. Claudiu Cheșeru și partea sa norocoasă, acolo a dat două goluri în amicalul cu Danemarca.